Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Tensiunile erau covârșitoare în sala de ședințe când Osla Tircoglu, vizibil supărată, s-a ridicat de pe scaun fără avertisment. Ochii celor prezenți s-au îndreptat spre ea, încercând să descifreze ce tocmai se întâmplase. Actrița, cunoscută pentru calmul și profesionalismul său, nu a putut să-și stăpânească frustrarea de data aceasta. Managerul ei, așezat vis-a-vis de ea, a înlemnit în timp ce ea își aduna lucrurile sacadat. Atmosfera era cuprinsă de o tăcere incomodă și densă, întreruptă doar de ecoul pașilor săi hotărâți spre ușă. Totul începuse ca o ședință tipică de planificare a unui proiect, cu cafea pe masă și zâmbete forțate. Totuși, a fost nevoie doar de câteva dezacorduri strategice pentru ca conversația să ia o turnură neașteptată. Osla Tircoglu, care își exprimase dorința de a se concentra pe roluri mai provocatoare, a fost întâmpinată cu răspunsuri evazive din partea managerului său. El, pe un ton condescendent, a încercat să o convingă să continue pe calea comercială care îi adusese atâta succes. Aceasta a prins scânteia care avea să declanșeze furtuna. Fața Oslei Tircoglu s-a schimbat dramatic, iar disconfortul i s-a transformat într-o furie reprimată. Cu o voce fermă, dar fără să ridice tonul, a dat de înțeles că s-a săturat ca aspirațiile ei artistice să nu fie luate în serios. Cuvintele deveniseră ascuțite, încărcate de o emoție pe care rareori o arăta în public. Deși unii participanți au încercat să calmeze atmosfera, era clar că rănile proveneau de dinainte. Nu a fost doar o ceartă surprinsă, ci rezultatul unei serii de neînțelegeri. Când Osla Tircoglu a părăsit camera, a făcut-o fără să se uite înapoi. Managerul ei a încercat să o oprească, dar ea l-a ignorat complet. Unii martori susțin că a mormăit ceva neinteligibil în timp ce își strângea tare buzele. În timp ce intram pe ușă, au izbucnit tensiuni, o asistentă și-a vărsat cafeaua, iar o producătoare a oftat disperată. Haosul a început să se instaleze treptat în acel mediu care, cu câteva minute înainte, părea sub control. Era ca și cum toată lumea știa că tocmai se stricase ceva mare. Zvonurile nu au întârziat să apară și presupunerile au început să se răspândească ca focul în paie. Unii angajați au comentat că era doar o chestiune de timp până când se va produce această explozie. Alții erau îngrijorați de viitorul imediat al actriței, având în vedere că managerul ei era și cel care negocia cele mai profitabile contracte ale ei. Telefonul managerului său suna în continuu, în timp ce el încerca să-și păstreze calmul. Dar fața lui palidă arăta că situația scăpase de sub control. Afară, Osla Tircoglu se îndrepta rapid spre lift, cu o expresie deznădăjduită. Nu voia să vorbească cu nimeni și a respins cu mâna oferta asistentei sale de a o însoți. Când ușile liftului s-au închis, în oglinzi a mai rămas doar reflexia ei, înfățișând o femeie rănită, dar hotărâtă. Nu au curs lacrimi, dar exista o expresie fermă care îi dezvăluia hotărârea. Aceasta nu a fost o criză de nervii trecătoare, ci un act simbolic de independență. Holurile în mod normal aglomerate ale casei de producție au fost cufundate într-o calmă ciudată după plecarea sa. Echipa s-a dispersat încet, neștiind dacă să-și continue sarcinile sau pur și simplu să aștepte noi instrucțiuni. Nimeni nu voia să fie primul care vorbește despre ce se întâmplase, de teamă să nu spună ceva nepotrivit. Managerul a rămas în cameră, singur, holbându-se la documentele pe care le discutase cu vedeta sa cu doar câteva minute înainte. Părea conștient că pagubele erau profunde și probabil ireparabile. Câteva ore mai târziu, s-a zvonit că Osla Tircoglu își închisese telefonul și anulase o întâlnire cu o importantă marcă de cosmetice. Asta nu a făcut decât să sporească incertitudinea cu privire la următoarea sa mișcare.
Cei mai apropiați știau că atunci când Slatircoglu se simțea trădată, se închidea complet în sine. Nu era genul care reacționa cu strigăte, dar tăcerea ei putea fi la fel de elocventă. Lipsa explicațiilor oficiale a alimentat și mai multe speculații, atât în cadrul industriei, cât și în rândul fanilor acesteia. Pe rețelele de socializare, fanii au început să observe inactivitatea sa neobișnuită. Unii și-au exprimat îngrijorarea, în timp ce alții și-au apărat dreptul de a lua decizii pentru propria bunăstare. Vestea despre luptă a început să circule în cercurile private, alimentând tot felul de teorii. Deși nu au existat declarații publice, impactul a fost evident. Numele Slatircoglu a revenit pe buzele tuturor, de data aceasta nu din cauza unui nou rol, ci din cauza unui episod tensionat cu cei mai apropiați. Cei care o cunosc de la începuturi asigură că această atitudine marchează un înainte și un după. Slatircoglu a fost întotdeauna disciplinată, respectuoasă și dedicată echipei sale. Totuși, dezvoltarea ei ca artistă pare să fi trezit o nouă versiune a ei înșiși. Mai exigent, mai conștient de valoarea sa. Această ceartă cu managerul său nu a fost o simplă dispută privind programul, ci un simbol al unei schimbări interne. Nevoia de a prelua controlul complet asupra carierei tale. Între timp, unele instituții media au încercat să contacteze echipa sa pentru mai multe informații, dar nu au primit răspunsuri clare. Tăcerea comunicativă părea a fi o strategie deliberată de a gestiona situația cu discreție. În ciuda a tot, în aer plutea o tensiune latentă, ca și cum ar fi fost în pragul unui anunț important. Oare Slatircoglu ar rupe relația profesională cu bărbatul care a însoțit-o în anii de ascensiune? Întrebarea aceea plutea în aer. Posibilitatea unui nou reprezentant a început să se audă puternic în rândul specialiștilor din domeniu. Unii agenți de talente au început deja demersuri discrete, anticipând o posibilă separare. Slatircoglu, la rândul ei, nu dăduse niciun semn că ar vrea să vorbească cu cineva din cercul ei obișnuit. Izolarea sa părea să facă parte dintr-un proces de reflecție. Mulți au interpretat atitudinea ca pe o modalitate de a recăpăta controlul pierdut. Între timp, biroul managerului era cufundat într-o aglomerație. Apeluri de urgență, e-mail-uri, întâlniri. Toată lumea încerca să țină sub control o criză care amenința să le păteze reputația. Deși a încercat să proiecteze normalitatea, era clar că își pierdea influența. Cea mai mare teamă a lui nu era doar pierderea lui Slatircoglu, ci și faptul că alte talente îi vor urma exemplul. În câteva ore, biroul său s-a transformat dintr-un centru al puterii într-un loc vulnerabil. Singurul lucru clar în mijlocul atâtei incertitudini era că Slatircoglu făcuse un pas crucial, deși riscant. Gestul său de a părăsi întâlnirea a fost mult mai mult decât o reacție emoțională. A fost o declarație de principii. Într-o industrie în care actrițele sunt adesea influențate de interese externe, ea a ales să depășească limitele. Haosul care a urmat a fost doar consecința logică a unei tensiuni care se instalase de ceva vreme. Și, deși nimeni nu știe cu siguranță ce se va întâmpla în continuare, toată lumea înțelege că nimic nu va mai fi vreodată la fel. Pascali